Dicotul m-a lăchit și mi-a dat la muie. L-am picat, i-am dat teleghidate. Picatul, nu? Picat ca unul. Picat sus 3, picat sus 3. L-am picat, l-am picat. Dă-i de beul la băiatul ăsta. Ridic glanțele. Îmbrăcați în mauve. Cartel de Sinaloa e cea mai bună mafie. Cartel de Sinaloa e cea mai proastă mafie, e cea mai bună mafie.